Corneluș, cu ochi de pluș, Ei, vreau să las biberul așa. se dădea pădăr de luș, călare pun măgăruș și făcea cu un cățeluș. Mami te prind acuși, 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 acuși. Corneluș. Hai, mami, Hai, mănâncă, cățeluș. că nu mai râde atâta. Hai, Nu mai râde. Mami, noi trebuie să mâncăm. Lasă-l pe tati. ai, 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 Vorbărețule. ai, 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 Vorbărețule, îmi începe serialul, dar ce-ai încurcat-o? Haide, papă, haide. Dar nu mai vrei. Corneluș. Ca la tati puiuț. Oh, Doamne, ce grea e viața asta, optăm. Rău e să fii puiuț. Haide, hai, mami, mănâncă. Păișorul. Lăsă pe filmatul? Da. Mânca la tata, pe el de pui. Mânca la tata. Bu. Agu. Agu. Haide. Tati, lasă-ne să mâncăm. Mulțumim, da. Și asta e filmarea de care punem pe site.